Bună seara, good evening. Mă bucur că ați venit la una din seriile cele mai emoționante și importante ale festivalului de film din acest an. E o ocazie unică să ne întâlnim cu una din legendele cinematografiei mondiale, o personalitate magnetică, un om care a făcut o grămadă de filme, a lucrat cu regizori celebri, o personalitate unică în felul lui. Am citit recent un interviu pe care l-a acordat în ziarul englezesc The Guardian, care îl declarau posibil the greatest American actor working today, adică cel mai important, cel mai mare actor în viață care trăiește în Statele Unite. A făcut filme cu regizori esențiali din istoria cinemaului mondial. Îi amintesc doar pe Francis Ford Coppola, frații Coen, David Lynch, John Woo, Brian De Palma, Martin Scorsese. A abordat probabil cu o versatilitate unică genuri diferite. A început cu comedii romantice în anii 80, a făcut filme de acțiune cu buget important în anii 90, a făcut filme horror, dar a ales să lucreze cu o inteligență și cu o foarte interesantă alegere. A ales să lucreze și cu regizori care au avut bugete mai mici, a făcut filme independente. Cum spunea la fel într-un alt interviu, I like to break forms și I like to try different things. Adică i-a făcut plăcere tot timpul să încerce lucruri diferite și să spargă tipare. Ne-a fost foarte greu să alegem un film din marea lui și din numeroasele succese, fie de casă, fie de critică. Mă bucur că am căzut de acord cumva asupra unui titlu extraordinar, deși puteam alege la fel de bine fie Wild at Heart, fie Raising Arizona, fie Adaptation, unde a făcut un rol extraordinar, fie filmul lui Werner Herzog, Bad Lieutenant, Port of Call, New Orleans, unde la fel face o creație extraordinară. Aș vrea înainte să-l vedem pe scenă și să-i înmânăm trofeul Transilvania pentru contribuția specială la cinematografia mondială, aș vrea să vedem un film foarte scurt cu câteva secvențe din filmele dumnealui. Filmul, vă rog. To begin, how to start. Can we improvise a little bit? Sure. What do you have in mind? You turn me on. You turn me on. I lost my hand! I lost my bride! Giant's his hand! Giant's his bride! You want me to take my heartbreak, put it away and forget it? Be that as it may, I am not here to force my twisted soul into your life. That is me. Câștigător al premiului Oscar pentru filmul Living Las Vegas, cel despre care același The Guardian spunea, dacă actorii ar fi cântece pop, probabil că Nicolas Cage ar fi Bohemian Rhapsody. Nicolas Cage! Transilvania.
Oh, yes, Transylvania, my friends in Transylvania, thank you. Thank you. I'm very happy to be back here in your beautiful country. You know, I made 2 movies here. I made Dying of the Light with Paul Schrader, and I made Ghost Rider, Spirit of Vengeance, directed by Mark Neveldine and Brian Taylor, and both experiences were wonderful. I'm proud of both films, and that's why I want to come back here and thank you personally for those experiences. Se bucură că revine în Transilvania după ce a turnat 2 filme aici, Ghost Rider și Dying Light, regizat de Paul Schrader. De-aia și-a dorit foarte mult să revină, pentru că s-a simțit extrem de bine la noi în țară. And I thank you for this kind and thoughtful honor, the Transylvania Trophy. I have always been a big believer in the genus loci of a place, the spirit or the genie of a place. And here in Romania, I felt a very powerful and a very good spirit, and it influenced me in my work all for the better. Now, whether it's the effect your country has had on my imagination, thanks to Bram Stoker's Dracula, and of course the history of Vlad Tepes, or the bliss I experienced spending the night in Dracula's castle and in the gorgeous mountains of the Carpathians, I am fully inspired here and hope to make another movie with you. Întotdeauna crede că fiecare loc are spiritul lui și consideră că trebuie să te lași inspirat de spiritul locului și de lucrurile care îl populează în spațiul respectiv. Din cauza asta, evident, spiritul lui Dracula, cartea lui Bram Stoker, faptul că a lucrat aici, a notat în castelul lui Dracula, a lucrat și la Hunedoara, toate lucrurile astea l-au marcat și și-a dorit foarte mult să revină să mai facă un film aici. And I'm looking forward to tomorrow's master class. And I hope that I can help in some way with any of the young filmmakers and actors who might be in attendance. And I intend to answer all of your questions pertaining to your pursuing a life in cinema. De-abia așteaptă întâlnirea de mâine cu publicul, masterclass la ora 12 la Hotelul Platinia, tocmai pentru că speră să se afle în sală și tineri actori sau regizori, oameni care vor să urmeze această carieră, în ideea în care, probabil, vorbele lui i-ar putea inspira pe viitor. I hope you enjoyed tonight's screen of Face Off. It's one of my 3 favorite movies I've ever made. And I was in great company with John Woo, a true maestro of the craft of filmmaking and a total original. I can't think of anyone else like him. I know he was a ballroom dancer, so perhaps his dance abilities helped him find ways to make his movies have such a remarkable rhythm to them. And of course, it was a great pleasure to work with John Travolta, who certainly has a terrific sense of humor, which will be in full form tonight during Face Off. And I think we will enjoy ourselves tonight. Se bucură ca în seara asta să prezentăm Face Off, film regizat de John Woo, un regizor pe care îl stimează extraordinar. E unul din cele 3 filme preferate pe care le-a făcut și spune despre John Woo că e un regizor cu un simț al ritmului extraordinar și evident își aduce aminte cu mare plăcere de timpul petrecut cu John Travolta, un actor extraordinar cu resurse comice extraordinare. Again, thank you so much for the Transylvania Trophy. I love these 2 words. Let me say it again. I love the way they sound together. You ready? Transylvania Trophy. I will put this trophy on the nightstand next to my bed, and when I'm feeling lonely at 3 in the morning, I will think of my friends here in Transylvania, and I will also think of the children of the night, the wolves, the bats, and the Count himself, and my heart will be warm. Anyway, no more words. Action speaks louder than words. Action now. Enjoy Face Off.